Salutare tuturor, salutare internet, eu sunt Dragoș de la Cel.ro și m-am întors de la magazin. Și dacă te întreb de ce am fost la magazin, ei bine, am fost să-mi iau tricoul acesta pe care scrie ha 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 ha. Și înainte de toate, am aici telefonul și câteva comentarii, și anume, de la Paul Stark, care îmi spune că e mișto review-ul. Mulțumesc, apreciez foarte mult că îți place. Mă întreb de un P20 Lite. Același lucru mă întreabă și KEED_Kid, îmi cer scuze dacă îți pronunț numele greșit. Mă întreb P20 Lite sau A8 2018. P20 Lite e un telefon extraordinar, nu din punct de vedere al performanței, ci al construcției. Este foarte compact, performanța e foarte bună, ai USB tip C și fast charge. Camera nu este extraordinară, dar aș recomanda P20 Lite tuturor persoanelor care vor un telefon fiabil, la care ține bateria destul de mult și poate să suporte o zi întreagă de abuz în ceea ce înseamnă mail-uri, muzică, jocuri light gaming, nu heavy gaming și așa mai departe. Adrian Florin mă întreabă, dar Xiaomi Mi A2, ca să știu dacă să-l cumpăr. Ei bine, dacă vrei să renunți la mufa jack în favoarea unei construcții de aluminiu, da. Mi A2 este un telefon foarte bun și, în ultimul rând, Tira Daniel mă întreabă: salut Dragoș, când faci un review la SM A7 2018? Ei bine, tocmai pentru aceasta mi-am luat și tricoul cu haha A7 2018. Hai să vedem ce e înăuntru, ce știe să facă și oare este un upgrade sau un downgrade față de modelul de anul trecut. Dar înainte de toate, abonează-te la canalul nostru și activează notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Bun, hai să deschidem cutia de la A7, care de data aceasta este albă, spre o deosebire de seria J, care are cutia albastră. Ei bine, dăm capacul la o parte, iar aici găsim Galaxy A7, în folia specifică a celor de la Samsung. Am să-l las deoparte momentan. Haideți să ne uităm în cutie să vedem ce găsim. Ghid de pornire, neinteresant. Te rog să fii USB tip C. Hai mă Samsung, serios, suntem în 2018, de ce îmi pui micro USB? Ei, în fine, trecem peste. Căștile specifice Samsung, albe, cu microfon și un singur buton. Iar aici avem încărcătorul 5V 1,55 A. Deci nu avem quick charge, fast charge sau altceva. Doamnelor și domnilor, 3 camere, primul model de la Samsung cu acest setup. Am promis că mă uit la sertarul SIM. Te rog nu fi hibrid, te rog nu fi hibrid. Și nu este hibrid. Ce-mi place când nu este hibrid. Pot să folosesc 2 SIM-uri și un card microSD în același timp. Extraordinar. Ce-mi place chestia asta. Nu pot să cred că am ajuns să mă bucur pentru așa ceva. Dar, cam atâta despre ceea ce găsim în cutie. Modelul pe care l-am eu este negru, sticlă pe spate, sticlă pe față, ramă de aluminiu. Spre deosebire de modelul din 2017, modelul acesta a suferit niște schimbări de design majore. Și anume, butonul Home și cele 2 butoane capacitive nu mai există, navigarea făcându-se acum de pe ecran. De asemenea, senzorul de amprentă este acum încorporat în butonul Power, iar butoanele de volum care înainte erau pe partea stângă, acum se află pe partea dreaptă. Ecranul este acum Full HD+, cu un aspect 18,5:9 și putem observa curbura de la colțuri. De asemenea, putem observa că fruntea și bărbia telefonului sunt mult mai mici, iar în partea de sus regăsim camera de 24 de megapixeli, senzorul de luminozitate și proximitate, difuzorul pentru apeluri și un blitz LED. În partea din stânga a telefonului găsim sertarul pentru SIM-uri și cardul microSD, care din fericire nu are o construcție hibridă. Mergem către partea de jos a telefonului, unde găsim mufa audio jack 3,5, mufa de încărcare și transfer date tip micro USB, microfonul principal și difuzorul telefonului, care acum se regăsește la baza telefonului, nu în partea din dreapta pe ramă. Mergem către partea din spate a telefonului, unde găsim cele 3 camere, blitzul LED, logo-ul de la Samsung și bineînțeles logo-ul Duos, deoarece modelul acesta este dual SIM.
Haideți să vorbim puțin despre camere. Cea principală este de 24 de megapixeli f1.7, cea secundară este de 8 megapixeli f2.4 și este o lentilă ultra-wide, iar în final cea de-a treia cameră este de 5 megapixeli f2.2 și este folosită pentru crearea efectului de adâncime. Per total, îmi place designul acestui telefon. Spre deosebire de modelul de anul trecut, colțurile sunt mult mai puțin accentuate, însă acest model nu mai are certificare IP. Practic, nu mai este rezistent la apă, nici măcar la picături. Așadar, ar fi bine să-l ții departe de apă. Încă un lucru pe care mi l-aș fi dorit ar fi mufa USB tip C în loc de micro USB. Totuși, suntem în 2018, dar probabil în 2019 toate telefoanele vor avea tip C. Haideți să pornim telefonul și să trecem la capitolul software. La baza telefonului avem procesorul Exynos octa-core 7885 ce poate urca în frecvență până la 2,2 GHz. Acesta este ajutat de acceleratorul grafic Mali G71 și de către 4 GB RAM. Memoria internă este și ea generoasă și anume de 64 de GB. Modelul acesta se poate găsi și în varianta de 128 de GB cu 4 sau 6 GB RAM. Haideți să ne uităm puțin și la testele sintetice. Am aici AnTuTu Benchmark, 121.114 puncte, iar în Geekbench 4, 1524 de puncte în single core și 4446 de puncte în multicore. Eu spun că este un scor decent, dar nu asta mă interesează, ci mai degrabă ca aplicațiile să se deschidă bine. Și anume, hai să le curățăm din cache, deschidem contactele, mesajele, internet. Totul se mișcă destul de repede pe acest telefon, calendarul, galeria. Nu avem lag în interfață, nu avem lag în meniu. De asemenea, telefonul rulează sistemul de operare Android Oreo 8.0, peste care cei de la Samsung, bineînțeles, și-au pus interfața Samsung Experience, care are versiunea 9.0. În ceea ce privește gamingul, am putut rula Asphalt 9 fără nicio problemă. Jocul s-a mișcat fluid, fără sacadări, experiența fiind foarte plăcută. Chiar și fără să închid aplicațiile din background, telefonul s-a mișcat foarte bine și nici nu s-a încălzit foarte tare. Bun, haideți să vorbim puțin și despre cele 3 camere ale acestui telefon. Și anume, camera principală este de 24 de megapixeli f1.7, cea de-a doua cameră este de 8 megapixeli f2.4, ce are lentilă ultra-wide, iar cea de-a treia este de 5 megapixeli f2.2 și este folosită pentru crearea efectului de bokeh sau efectului de adâncime sau live focus, cum îi spun cei de la Samsung. Fotografiile făcute cu acest telefon au o rezoluție foarte mare, o claritate foarte bună și bineînțeles un nivel de detaliu destul de ridicat pentru un mid-range, doar dacă iei în considerare faptul că trebuie să ai luminozitate foarte bună. Practic, dacă e întunecat afară sau ești într-o cameră care nu e iluminată foarte bine, fotografiile tale vor fi puțin cam granulate. De asemenea, îmi place cum HDR-ul își face treaba foarte bine și în momentul în care ai un cadru cu cer și cu, să zic, un peisaj, poți deosebi foarte bine elementele din imagine și nu tind să fie supraexpuse sau subexpuse. Mie personal îmi place foarte mult modelul de anul acesta, însă mi-aș fi dorit să am USB tip C și fast charge. Dacă ar fi avut USB tip C și fast charge, mie mi s-ar fi părut mid-range-ul perfect. De ce mid-range-ul perfect? Poate n-am setări prea avansate în cameră, însă am Samsung Experience ce mi se pare un skin mult mai flexibil față de MIUI, Emotion UI, Zen UI sau inclusiv Android Stock. Deși pe Android Stock ai mai multe opțiuni în ideea în care îți poți personaliza sistemul de operare cu aplicații de pe Play Store. Ca o alternativă la acest produs, dacă îți dorești ceva un picuț mai ieftin, deoarece acest telefon se învârte în jurul prețului de 1450-1500 de lei, ai putea să alegi Huawei P20 Lite. Și de ce? Ei bine, este un telefon mai compact, deci are și dimensiuni puțin mai mici față de acest model A7 2018, are mufă de alimentare USB tip C și fast charge. Practic,
E mult mai flexibil acest telefon, însă calitatea foto nu este extraordinară. Sau, dacă îți place fotografia și ești probabil fotograf amator sau vrei să faci poze în vacanțe, îți recomand Asus Zenfone 5, nu 5Z, deoarece acela este mai scump pentru că are ultimul model de procesor de la Snapdragon. Însă, Asus Zenfone 5 este un telefon mai mult decât decent în ceea ce privește fotografia. De asemenea, are și ecranul un pic mai mare, doar că este IPS, nu Super AMOLED, ca în cazul lui Samsung A7 2018. Ei bine, eu am fost Dragoș, el a fost Galaxy A7 2018, iar până data viitoare nu uita să verifici descrierea pentru prețuri actualizate și linkuri utile. Salut!